Salut! Astăzi vom vorbi despre Xbox 360 Slim. Vom vorbi despre prelungirea duratei de viața acestuia, cum o putem face. Avem un Xbox 360 Slim. Asta este o ediție limitată, Zero War. Avem două ventilatoare. Majoritatea problemelor la Xbox sunt supraîncălzirea, deci se folosesc o perioadă lungă, se supraîncălzesc și de acolo pornesc toate problemele. Dar folosind aceste două culere, două ventilatoare, nu o să mai fie nicio problemă. Cum vedeți, avem unul care se aplică în lateral și unul celălalt care este ca un stand. Aceste ventilatoare nu dau voie ca praful, de exemplu, cum avem aici un ventilatorul la Xbox, de aici praful se duce direct în el, în Xbox. Dar având acest ventilator, nu dă voie la praf să intre în el și nu dă voie să supraîncălzească. Celălalt ventilator este ca și stand, are două ventilatoare și două suporturi pentru două telecomenzi, deci cam așa ceva. Deci el vine montat foarte simplu, așa. Urmă se montează într-o parte ventilatorul. Trebuie căutat încet, cu grijă, locul în care el se pune, se aplică. Deci efectiv se împinge înăuntru și se aude un click, două clicuri. Pe urmă se montează în mofa USB în spate. Nu. Atât. Iar celălalt poate fi montat tot în spate, dar eu prefer să-l montez în față. Aici. Pentru ca să nu încurce cablul la controlare, la joystick. Și-l arată cam așa. Acest Xbox funcționează de 15 ani fără absolut nicio problemă. Deci, repet, majoritatea problemelor la Xbox și cred că și la celelalte console sunt de la supraîncălzirea lor. Și prafului, mizeria care intră direct în coolerul, în ventilatorul lui, neavând aceste ventilatoare.
Dar, având aceste ventilatoare, deci problema este ca și rezolvată. Deci el funcționează de 15 ani, mai mult de 15 ani, fără absolut nicio problemă, fără absolut nicio problemă. Deci nu se mai supraîncălzește pentru că are 3 ventilatoare, 2 de sub, 1 într-o parte, plus ventilatorul lui din el. Și praful nu mai ajunge direct în el, deci nu mai ajunge direct în el. Deci praful iar are un rol foarte, foarte mare, pentru că se depozitează pe pesele lui, pe placa de bază, pe chipuri, pe toate alea și începe să-ți dea tot felul de erori. Adică mă refer la cercul roșu, Ring of Death, nu știu, în română tradus ar fi cercul morții sau cam așa ceva. Care ați văzut are patru lumini care se aprind fiecare după problema care o are Xbox-ul. Poate să fie de la hard drive, poate să fie de la supraîncălzit, de la placa de bază, de la foarte multe chestii care... Deci, cam asta este video de astăzi. Sper că v-a plăcut și vreau să spun că Xbox 360 este un model demodat, mai vechi, dar cred că este accesibil ca preț și dacă îl folosim într-un mod corect și este ventilat ca lumea, deci el nu are probleme, absolut nicio problemă. Deci dacă vreți să prelungiți durata de viață a unui Xbox 360 Slim, faceți rost de aceste două ventilatoare, cred că le găsiți foarte ușor pe net, pe site-urile astea care vând tot felul de produse. Dacă nu le găsiți pe site-urile, știu eu, Amazon sau celelalte care au o livrare mai rapidă, cred că sigur o să le găsiți pe celelalte, pe Ali, Express sau Alibaba. Da, vă mulțumesc și ne vedem la video următor. Salut!